Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre sisteme desktop, mai precis overclock, dar overclock inteligent. Hai să vă povestesc. Până acum, în momentul în care voiai să storci până la ultima fărâmă de performanță dintr-un procesor, trebuia să ai un procesor deblocat și o placă de bază cu un chipset care să-ți permită acest lucru. Dacă îndeplineai aceste condiții, dacă făceai setările corecte, ei bine, aveai un sistem stabil. Însă acest proces durează foarte mult timp. De ce? Pentru că trebuie să stai să modifici voltajele, după care trebuie să faci teste sintetice, după care trebuie să faci stres test și uite așa îți pierzi o zi întreagă până găsești acele setări optime ca să nu-ți crășuiască sistemul, să nu-ți frizeze sistemul, să nu-ți dea blue screen și așa mai departe. Recent, pe piață, există o nouă tehnologie, sau mai bine spus, AI overclocking. Și atunci când am auzit acest lucru, am zis, băi, trebuie să testez așa ceva, pentru că nu se poate ca o inteligență artificială să poată să facă niște lucruri pe care le fac oamenii conștient. Mai precis, să monitorizeze și să vadă anumiți parametri și să-i modifice până când ajunge în limita maximă de dinainte să crășuiască sistemul. Așadar, am ales o placă de bază Asus ROG Strix E cu noul chipset Z490. Evident, acest chipset funcționează cu seria 10000 de la Intel și procesorul nostru este un i7-10700K, răcit pe apă, cu două ventilatoare, sau mai bine spus o răcire de 240. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Ei bine, acestea fiind spuse, noi ne-am pus pe construit un sistem de teste cu această placă de bază, cu un 10700K și cu un 2070 Super. Așadar, noi am testat acest AI overclock. Hai să vedem cum s-a descurcat și dacă este sau nu atât de bun, dacă este o soluție viabilă pentru cei care vor să se inițieze în această tehnică sau mai bine spus în această pasiune, pentru că probabil tu, ca pasionat, ca și mine, în momentul în care ai un sistem, un telefon, o consolă sau orice ține de tehnologie, bă, parcă te mănâncă așa un pic să modifici ceva, să flash-uiești ceva, să mai bagi un RAM, să-i mai faci un upgrade și așa mai departe. Hai să vedem ce înseamnă acest AI overclocking de la Asus, ce înseamnă AI cooling și mai avem și AI networking, dar despre asta vom vorbi spre finalul videoclipului. Pe noi ne interesează tehnologia automată prin care inteligența artificială reușește să-ți citească cu ghilimelele de rigoare configurația sistemului și îți poate tura sau îți poate domoli ventilatoarele în funcție de ceea ce faci tu. Evident, pentru că este un AI, trebuie învățat, iar acesta îți va vedea, sau mai bine spus, îți va monitoriza fiecare activitate ca să poată să facă un profil. Evident, poți face acest lucru manual, dar care mai e scopul? Adică de-aia e AI, ca să faci chestia asta automat. Hai să vedem despre ce este vorba, iar mai încolo ne vom delecta cu puține grafice și ceva numere. Pentru început, hai să aruncăm o privire asupra BIOS-ului. Dacă mai aveți produse de la Asus, cum ar fi laptopuri ceva mai scumpe sau laptopuri din seria ROG, ori plăci de bază, tot așa, ceva din zona high-end sau mid-range, probabil sunteți obișnuiți cu genul acesta de BIOS. Avem o funcție basic și bineînțeles dacă apăsăm pe F7 avem mai multe opțiuni de unde putem face și overclock sau de unde putem face diverse modificări asupra comportamentului sistemului, chit că e laptop, chit că este sistem de tip desktop. Dar pe noi nu ne interesează aceste aspecte, ne interesează această funcție unde scrie AI Overclock Guide. Dacă apăsăm pe F7, mai avem și funcția QFan Control. Dăm un click pe Overclocking Guide, iar aici avem o introducere și câteva informații despre cum poți face overclock folosind AI. Nu o să intrăm în aceste detalii pentru că nu vom sta foarte mult în BIOS. Hai să aruncăm o mică privire și asupra setărilor pentru ventilatoare. Avem un buton unde putem optimiza
toate ventilatoarele din carcasă și după cum puteți observa aici mi arată CPU fan, chassis fan 1 și 2 sau mai precis ventilatoarele de carcasă. În cazul în care aveți un ventilator pentru SSD-ul PM2, evident puteți controla turația de aici, water pump sau all-in-one pump. Hai să aruncăm o privire asupra softului din Windows. Chit că fac setările în Windows sau chit că fac setările aici în BIOS, cele două programe sau cele două componente, software și BIOS-ul în sine, sunt compatibile din punct de vedere al setărilor. Ei bine, acum că suntem în Windows, am butat în Windows, hai să aruncăm o privire asupra interfeței care ne ajută pe noi să controlăm aceste opțiuni. Ea se numește Suita de Inteligență Artificială 3 sau AI Suite 3. În ceea ce privește overclock-ul cu inteligență artificială, pe noi ne interesează doar prima parte, aici unde scrie Dual Intelligent Processors. Înainte de a activa aceste funcții care momentan sunt pe off, hai să ne uităm ce fac TPU, Turbo App și modul pentru economie și Fan Expert 4. Pe noi acestea ne interesează pentru acest videoclip. Recomandat ar fi să nu umblați aici, mai ales în zona Base Clock Frequency. Niciodată nu umblăm aici decât dacă știm ce facem și nu vom intra în detalii pentru că altfel ne-am lungit cu acest clip care este orientat mai mult pe overclocking-ul automat decât pe overclocking-ul manual. Dar ca să vă faceți o idee, programul suportă funcții manuale. Mergem mai departe către Turbo App. Ei bine, aici avem posibilitatea de a selecta câteva aplicații, câteva programe, iar sistemul își va adapta performanța în funcție de programul pe care eu îl folosesc. De exemplu, vreau să folosesc un joc și specific pentru jocul acela vreau performanță maximă. Mergem mai departe către EPU. Aici avem o multitudine de opțiuni pentru conservarea energiei. De la modul general care se numește Away Mode, pot să opresc monitorul după un anumit timp, pot să selectez ca sistemul să intre în sleep după un anumit timp, iar aceste setări sunt independente față de cele pe care le găsim în Windows. Mai departe mergem către Power Saving, unde avem exact aceleași opțiuni, însă în plus pot selecta profilul pentru ventilatoare și bineînțeles puterea maximă pentru procesor atunci când intră în modul de Power Saving. Away Mode este de la sine înțeles că atunci când plec de la calculator și intră în idle să-și facă profilul pe care tu l-ai setat aici. Și Global Setting, ei bine, aici pot activa acest mod și intră într-un fel de Ultra Low Power Mode. Mai departe mergem către Fan Expert. Aici este modul unde ai control total asupra ventilatoarelor carcasei. Mare atenție, pentru că sunt două moduri diferite prin care poți conecta niște ventilatoare de carcasă pe placa de bază și în sistem implicit. Conectorii pentru această placă de bază pentru ventilatoarele de carcasă au 4 pini, însă carcasa noastră a venit cu un controller separat și atunci toate ventilatoarele de carcasă au 3 pini. Practic, ventilatoarele stock ale carcasei nu suportă turație. De ce? Pentru că sunt DC și nu sunt PWM, Pulse Width Modulation. Asta am vrut să zic și mare atenție atunci când iei în considerare un astfel de build și vrei să ai mai mult control asupra ventilatoarelor de carcasă. Întotdeauna să ai 4 pini și să le conectezi la headerele de pe placa de bază. După cum puteți observa, interfața este intuitivă, avem 4 moduri, Silent, Standard, Turbo și Full Speed. Putem încărca diferite profile pentru fiecare ventilator din carcasă, nu vom umbla aici momentan. Cam atât ne interesează în ceea ce privește controlul manual atunci când vine vorba de overclock. Hai să vedem ce se întâmplă în momentul în care activezi funcția de AI Overclock. Trebuie să dau doar un click. Your computer will restart now. Do you want to proceed? Yes. Sistemul și-a dat restart, iar aici, în pagina principală a acestei aplicații, putem observa că la valoarea, sau mai bine spus procentajul vitezei procesorului a crescut cu 34%. Încă o chestie vreau să vă spun, anume Fan Expert 4.
aici trebuie activată opțiunea manual, pentru că în momentul în care fac overclock-ul cu inteligența artificială, sistemul, sau mai bine spus aplicația, nu își face și turația ventilatoarelor corespunzătoare după frecvențele noi ale procesorului. Și trebuie să dăm opțiunea ON și în momentul acesta toate ventilatoarele din carcasă, dacă sunt conectate corespunzător la placa de bază, se vor tura în funcție de nevoile sistemului, iar aplicația va monitoriza felul tău în care folosești sistemul, va modifica performanța în funcție de scenariul meu de utilizare. Conform graficelor, se poate observa că metoda manuală de overclock s-a dovedit mai eficientă. Nu cu mult, însă rezultatele obținute cu AI sunt peste valorile stock în majoritatea cazurilor, iar acest lucru a putut fi atins doar cu apăsarea a 2 butoane într-o interfață. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Trebuie să vă anunț că nu este neapărat un review, ci mai degrabă satisfacerea unei curiozități în ceea ce privește tehnologia. Și de ce spun acest lucru? Păi hai să ne gândim puțin. Până acum, când venea vorba de overclock, trebuia să ne batem capul și trebuia să fim noi foarte implicați. Trebuia să citim foarte mult, trebuia să umblăm pe forumuri, să căutăm piese, să potrivim piese și într-un final, după ce avem sistemul gata făcut, să facem și overclock-ul în sine, care este un proces destul de costisitor din punct de vedere al timpului, pentru că trebuie să testezi, trebuie să rebutezi și trebuie să găsești acel sweet spot, cum spun americanii, de performanță versus temperatură versus voltaje și așa mai departe. Când vine vorba de AI overclocking, fiind o chestie relativ nouă ieșită pe piață, toată lumea poate să o privească cu scepticism sau cu entuziasm. Eu, sincer să fiu, am privit-o cu o mare curiozitate. De ce? Pentru că, cel puțin, acesta este trendul. Cât mai multe elemente tehnologice au această componentă de inteligență artificială integrată. De la telefoane, la software-ul pentru camera telefoanelor mobile, la mașini inteligente și, bineînțeles, sisteme calculatoare și așa mai departe. Practic, te scutește de o zi întreagă de stat în fața calculatorului, de testat, butat, rebutat. Scorurile sunt foarte apropiate, însă cei pasionați nu vor lua în considerare această metodă. În schimb, cei care vor să se inițieze în aceste tehnici, ei bine, au ceva în plus față de ce nu aveam noi atunci, și anume posibilitatea de a vedea niște valori modificate care funcționează și mai departe pot căuta și se pot interesa să vadă ce înseamnă fiecare valoare, ce înseamnă fiecare componentă care s-a modificat și așa mai departe, fără să aibă blue screen, fără să se întrebe de ce a crashat calculatorul, sistemul și așa mai departe. Cam acestea sunt despre AI overclock. Aș vrea să vă spun câteva cuvinte și despre placa de bază în sine, pentru că nu acesta este punctul ei forte. Placa de bază este una high-end și este potrivită pentru majoritatea build-urilor. Iar aici vine vorba de gust și, bineînțeles, vine vorba și de încrederea pe care eu sau poate alți oameni care își construiesc sisteme au încredere într-un brand. În fond și la urma urmei, placa în sine este una foarte bună și atunci când stau să mă gândesc la acest AI overclocking, nu am cum să judec placa în sine pentru o funcție care există și ea acolo, dar nu este definitorie pentru placă. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru detalii despre această placă în cazul în care sunteți curioși. Dacă vreți să vedeți un videoclip despre ce înseamnă să alegi componente pentru un sistem căruia vrei să-i faci overclock, lăsați-mă din nou să știu în secțiunea de comentarii de mai jos.